Hei, bună dragi prieteni! Azi am revenit cu un nou video și astăzi vom face un unboxing la un spinner. E un spinner mai deosebit. Da. Și îl ador. Cei de la poștă l-au desfăcut și l-au lupit aici. Și haideți să începem! Ok, deja ați văzut puțin din el. Tam, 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 tam. Spinner în formă de minge de fotbal, care e rainbow, să zicem așa. Nu prea ține echilibru. Wow, wow, l-am ținut pe deget. Cutia este formată din o cutie în care aș putea să țin slime. Un burete care se pune aici jos și un alt burete cu gaură care se pune deasupra și pui spinnerul. Ok, mă voi mai juca puțin cu el și voi încheia video. Cam atât a fost și cu acest video. Eu am fost cu Ana și stați că nu l-ați văzut prea bine. Super cute. Eu am fost Ana și ne revedem.